Omule, te salut! Probabil că știi cât de pasionat sunt eu de chefir și faptul că eu beau chefirul de la Müller Kalinka, care sprijină acest material, și le mulțumesc din nou pentru faptul că sunt interesați de această discuție de care și eu sunt interesat, și anume ce rol are serotonina în corpul nostru și cum chefirul ne poate influența prin serotonina starea de bine. În primul rând, ce este chefirul? Chefirul e o băutură fermentată bogată în probiotice produsă prin fermentarea laptelui cu granule de chefir sau ciupercă de chefir. Un studiu detaliat al microorganismelor prezente în chefir a fost realizat analizând atât chefirul homemade făcut acasă, cât și pe cel industrial, folosind metode de secvențiere metagenomică de înaltă performanță. Adică s-a uitat la ce tipuri de bacterii există în acest chefir, fie că e făcut în casă, fie că e făcut în fabrică. Acest studiu a evidențiat diversitatea bogată a comunității microbiene benefice prezente în chefir. Și acum, care este treaba cu serotonina, care este un neurotransmițător care în creier ne dă această stare de bine. Și chiar dacă majoritatea serotoninei este produsă în intestin, ea se pare că nu traversează bariera hematoencefalică. Aproape 90% din serotonină care este produsă în intestine nu ajunge în creier, dar ea influențează starea de bine prin alte mecanisme. Un studiu a investigat efectele băuturii fermentate de chefir asupra comportamentului gazdei, imunității și a acestei axe a microbiomului intestin-creier, oferind indicii despre cum chefirul poate influența starea de bine prin intermediul acestei axe. Și studiul acesta pe care îl vedeți în spatele meu ne spune așa, că analiza microbiotei intestinale a relevat că ambele tipuri de chefir, au fost două tipuri de chefir studiate, au schimbat semnificativ compoziția și capacitatea funcțională a microbiotei gazdei, unde anumite specii bacteriene au fost modificate într-un mod dependent de chefir. În plus, chefirul a crescut capacitatea microbiotei intestinale de a produce GABA, care este un neurotransmițător esențial pentru starea noastră de bine în creier. În plus, diferite tipuri de chefir pot direcționa microbiota către efecte modulatorii imunologice și comportamentale distincte. Concret, chefirul îți influențează microbiota intestinală și această microbiotă îți semnalizează prin tot felul de neurotransmițători prin sânge până la creier și până la imunitate. Deci este această axă intestin, ficat, creier, axă intestin, microbiom, imunitate, creier, iar chefirul influențează pozitiv acest lucru și asta relevă acest studiu pe care o să-l lăsăm și în spate pe ecran și în descrierea acestui material. Această axă intestin-creier reprezintă un canal de comunicare bidirecțional între sistemul digestiv și cel nervos, influențat de microbiota intestinală prin acești neurotransmițători pe care microbiota îi secretă în prezența anumitor alimente. Consumul de chefir, care îmbunătățește sănătatea microbiotei intestinale, poate avea deci un impact pozitiv asupra acestei axe, ceea ce poate influența indirect starea de bine. Și acum despre beneficiile chefirului dincolo de serotonină. Pe lângă potențialul său de a influența producția de serotonină, chefirul oferă și alte perspective în viitor care țin de beneficii pentru sănătate, cum ar fi îmbunătățirea digestiei și întărirea sistemului imunitar. Cum ziceam, acest material este susținut de Müller Kalinka Kefir, un produs distinct pe piața chefirurilor. Müller Kefir Kalinka se diferențiază prin faptul că este probabil singurul produs de pe piață care folosește drojdia de chefir autentică, un element cheie în procesul de fermentație care conferă chefirului proprietățile unice și un profil de gust deosebit. Este un exemplu excelent de cum tradiția și inovația se pot combina pentru a crea un produs nutritiv și delicios, aliniat cu nevoile consumatorului modern. Și atenție, de ce folosesc sau de ce consum eu Müller Kalinka Kefir și de ce este probabil singurul chefir care folosește drojdia de chefir, asta am aflat-o când un expert în lactate mi-a explicat de ce Müller folosesc sau de ce Müller sunt probabil singurii care folosesc drojdia de chefir, pentru că drojdia de chefir, pe cât este de benefică și pe cât este de bună în a face chefir, se pare că atunci când o bagi într-o fabrică, când ai o fabrică de lactate, da? Și o fabrică de lactate ce face? Face și lapte, dar face și sana, și iaurt și diverse alte tipuri de brânzeturi și de produse lactate fermentate. Practic, tu ai niște linii pe care tu decizi ce vrei să faci într-o anumită zi. Să zicem, astăzi facem sala sau mâine facem lapte bătut și tu bagi acele bacterii lactice care o să-ți facă iaurt sau o să-ți facă sana. Se pare că atunci când tu bagi în acel sistem de fabricație drojdia de chefir, ea nu mai iese niciodată de acolo. Fiind o ciupercă, ea o să rămână undeva cantonată și dacă ai băgat drojdia de chefir, ciuperca de chefir în instalație,
tot ce o să poți face din acel moment o să fie doar chefir. Și de aceea ai nevoie de un producător mare, puternic, care își permite, și asta au făcut cei de la Müller, au o astfel de facilitate unde fac doar chefir și de aceea este probabil singurul producător de la noi din piață care face chefir cu drojdie autentică de chefir. Mersi din nou, Müller, pentru această colaborare. Mersi din nou, Müller, pentru faptul că fac un chefir atât de delicios, iar eu am plecat să beau un chefir. La revedere!